Fio con la portafoanea bărba pe aia. Și nu am chefat de glume. Vin acum și spune-mi pe nume. Chiar dacă nu poți să-mi spui sau să faci, eu cu ultima carte te fac să taci. Nu am chefat de glume. Vin acum și spune-mi pe nume. Chiar dacă nu poți să-mi spui sau să faci, eu cu ultima carte te fac să taci. N-am rival, ca soarele în sistemul solar. Niciun rezultat final nu va pune între noi doi semnul legal. Eu nu-s băiat de treabă, orice popona. Așa că nu te băga în seamă cu mine că te bag în spital. Sunt anormal, n-am nicio meserie, nici măcar zidar. Că cam aș pe școala ce-am făcut-o. Mai bine îmi beam bani în primul bar până ajungeam dracul ultimul hom. Nu te aștepta la nimic bun din partea mea când bag una în tortul de ziua ta și mă arunc cu tine pe geam. Îți dau drumul la ulei când ți-e viața mai dragă. Nu-mi trebuie pistol, mersi fain părul pot și cu o rangă. Bulangii ăștia nu mai știu ce înseamnă respect. Au uitat de unde au plecat, nu sunt perfect, dar nici tu. Mânca mea pula în ziua de